Sponsorul general a Priori Wine. Antarctica. Ultima frontieră. Expediția 9 camarazi neînfricați. 9 prieteni care și-au încredințat viața unul altuia. O călătorie spre necunoscut și în căutarea unor răspunsuri, testarea limitelor și descoperirea unei lumi noi. Prima expediție a conaționalilor noștri pe continentul înghețat, la capătul Pământului. Antarctica este un vis de mai de mult. Inițial nu eram sigur că voi merge în Антарктида. Несмотря на то, что я уже побывал в сильных штормах и до этого, но то, что я увидел в заливе Дрейка, это нечто уже другой уровень какой-то абсолютно. Și undeva în direcția aceea trebuie să mergem noi spre Antarctida. Este 2 zile și jumătate. De fapt, noi nu plecăm undeva, noi ne căutăm pe noi. Ne-am dus la capătul Pământului ca să ne regăsim. În Antarctica nu poate ajunge oricine. Pentru a vizita continentul sudic, e nevoie de o permisiune specială pe care o obții de la Secretariatul Tratatului Antarctic. Doar câteva țări sunt membri acestui tratat antarctic și România e printre ele. Uite, așa am obținut și noi permisiunea de a vizita continentul Antarctic. Ne-a luat jumătate de an să pregătim această expediție. Toate permisiunile oficiale, actele, biletele avia. Ajunși în cel mai sudic oraș de pe planetă, am avut nevoie de încă 3 zile să punem totul la punct, să cumpărăm provizii și să ne pregătim de mare aventură. It's our food. How many people, how many days, how much food for Antarctica? Our trip will be for 3 weeks with a group of 14 people. And for all this, I think we'll have something like as much as 2 tons of food. 300 kilograms of vegetables and fruit, about 300 liters of water, about 100 kilos of sweets, a little bit of oil, and tomorrow we'll take also about 50 kilos of meat. Tonele de provizii, dar și bagajele noastre trebuie să fie depozitate cu cap în 25 de metri pătrați. Foarte multe bagaje, 2 mașini, full cu bagaje. Și nu sunt toate. Aventura! Cine credea că yachting-ul e doar șampanie și stridii în Mediteraneană, nu e chiar așa. Ce înseamnă un budist? Un budist duce 2 creștini. Căruța noastră, un budist putere. Imaginați-vă o garsonieră în care se încapă 2 tone de mâncare, bagajele pentru 3 săptămâni și echipa, 14 oameni. Spațiile sunt foarte limitate și folosite la maxim. Fiecare milimetru are sarcina lui. Deci pentru mine asta a fost cea mai mare problemă. Nu furtună, nu barca, nu alte situații tehnice care știam că se rezolvă și știam că o să fie bine. Mi-am dat seama că sunt un claustrofob. Barca e mică, da? Chiar cabinele în care stăm noi sunt foarte mici și spațiu pentru bagaj ai foarte puțin. Valizele din plastic clasice pe care le cunoaștem noi nu sunt binevenite pe o barcă pentru că nu poți găsești loc pentru ele. Barca e un Devonport Challenger 67, de 21 de metri lungime. Deși pare mică, e destul de încăpătoare și dotată cu toate cele necesare unei expediții în zone înalte. Pânze mari, hulă de metal, motor sigur și un echipaj vesel.
barcă foarte trainică, care a fost concepută și construită pentru BT Global Challenge în 1991. Modelul acesta, chiar dacă a fost foarte reușit, s-a construit într-un număr destul de limitat. 15 bărci de acest gen au fost construite și toate 15 până în momentul de față sunt în funcțiune. Barca noastră a fost modificată în 2016 și pregătită pentru navigație polară. Pe lângă generatorul de bază de 5 kW care merge pe diesel, mai avem și unul micuț de 1 kW pe benzină. S-a încercat dublarea tuturor sistemelor vitale. Hai să-ți arăt cabina unde vom petrece următoarele 3 săptămâni. După cum vezi, e un pic îngustă. Eu voi sta aici. Deja mi-am așezat toate lucrurile. Important este ca fiecare obiect să fie bine amarat, astfel încât atunci când o să fie valuri, ele să nu cadă. Aici sus este patul rezervat ultimului membru al echipajului care o să ajungă în seara aceasta. Deși pare micuță, cred că o să fie destul de confortabilă pentru voiajul nostru pe mare. A durat mult până am aranjat conținutul valizilor mari pe rafturi. Pe barcă trebuie să fixăm totul foarte bine, pentru ca în mijloc de fiorosul Drake să nu prefacem barca într-o mașină de spălat uriașă în care se rotească medicamente, haine, ustensile și oameni. Având în vedere că viața pe mare presupune și tangaj câteodată, toate lucrurile sunt fixate. Uitați-vă cât de bine a fost gândit acest sistem pentru cești. O ceașcă se pune pur și simplu și în același timp știm sigur că nu o se fugă niciodată de la noi. Eu zic că patul meu seamănă cu un aparat de ăla, remene. Hai să văd cum încap eu în el. Păi eu zic că mă descurc. O să fie tot ok. Noapte bună. Un spațiu extrem de important în viața unui echipaj este acest salon, sau puteți să-i spuneți living de pe barcă. Aici echipajul ia masa și aici își petrece timpul liber, în afara carturilor sau între carturi. Tot aici găsim diverse spații de depozitare, de exemplu biblioteca bărcii, sau ceaiuri, băuturi. Orice milimetru liber de spațiu pe barcă este folosit. Aparent, puteți să spuneți că stau pe o simplă banchetă, dar de fapt nu este o banchetă, este un spațiu de depozitare. Noi îl numim de obicei cheson. Bucătăria pe o barcă, chiar dacă este într-un spațiu limitat, este organizată foarte bine. Avem de toate. Avem 2 chiuvete, un robinet automat, 2 robinete manuale în cazul în care am rămas fără 220. Avem apă dulce, avem apă sărată. Bucătăria este dotată cu 2 frigidere și un aragaz imens. Aragazul care este dotat și cu acest sistem culisant ce ne permite să gătim mâncarea pe valuri. Oricum, chiar dacă acest sistem culisant ne ajută, toate oalele trebuie fixate și cu aceste părâmioare. Cu toate că spațiul pe barcă este limitat, toate deșeurile pe barcă se colectează selectiv. Avem separat plastice, avem separat hârtie, deșeuri biologice și restul deșeurilor menajere. Aici va fi Corneliu, 2 valize mari care am reușit să le despachetăm și ne-am caput toate lucrurile. Așa că m-a rămas ca un loc. Dar în rest, ca condiții sunt foarte bune. Nu cred că o să ducem lipsa de ceva. Prova bărcii avem 2 băi. Baia este organizată având în vedere acest spațiu destul de limitat. Avem vasul de toaletă, avem chiuveta, avem robinetul care merge în cuvetă, după care poate fi folosit și ca duș. Se scoate și devine un duș. Foarte compact și foarte util. În cazul în care nu mai avem apă dulce, putem folosi și apă marină, care se accesează cu pompă manuală. How important is it to have a mechanic when you go to Antarctica with the boat? I think it's very important. You cannot find mechanic in Antarctica. Maybe possible, but it's hard to find mechanic in Antarctica.
Evident că navigația pe un viler se face cu vele, dar totuși pentru intrare și ieșire din port noi avem nevoie de motor. Pentru manevre în port, pentru manevre de acostare, ancorare, motorul este absolut necesar. How much fuel do you need to go to Antarctica and back? We have 1,500 liters, and more we have around 300 liters in cans. It's enough for our trip. What was the biggest problem so far that you had, like on the sea when traveling with the boat? We're very lucky. We don't have a big problem. We only have some small problems. It's like impeller doesn't work, cooling system not work. În acel moment, noi nu știam că vom rămâne fără motor la întoarcere spre casă. Noroc de echipă. 5 dintre cei 9 exploratori au experiență de sailing și brevet de conducător de embarcațiuni cu motor și vele. În expediție cu noi au fost încă 4 marinari experimentați. Skipperul Daniel, care navighează de mic în aceste ape reci. Pavel, adjunctul comandantului, un mecanic de la Dumnezeu. Nikita, cel mai tânăr matelot, mus pe barcă. Alexandru, bucătarul șef, ne-a alintat cu bucate de care nu am mâncat nici acasă, pe țărm. De asemenea, cu noi în expediție a mers un invitat special, Goran, blogger și fotograf renumit din Croația. În cele 3 zile de pregătiri ne-am făcut timp și pentru a vizita zona. Terra del Fuego e un loc superb, unul din primele locuri pe care le-au văzut exploratorii când au descoperit continentul. Am zis că am fost impresionat la prima vedere sau a fost o dragoste la prima vedere față de Ushuaia. Nu pot. În schimb, cu timpul, câteva zile am stat în Ushuaia, mi-a plăcut mai mult și mai mult. E un oraș provincial, un oraș mic. Se simte că e un oraș unde sunt foarte mulți turiști, pentru că la fiecare colț de stradă vezi magazin pentru turiști, vezi multe corăbii, croaziere care ancorează în Ushuaia. Călătoria 30 de ore cu avionul, entuziasmul foarte mare, însă în momentul în care am ajuns în Ushuaia, brusc mi-am dat seama că tot ce părea o posibilitate depărtată a devenit realitate. Și atunci mă trezesc că am avut o strângere așa de inimă și am zis ok, ce fac eu aici? Așadar, să ne suntem în partea sudică a munților Cordilieri, undeva acolo sfârșesc, cel mai lung lanț muntos din lume, 7600 de kilometri, dacă nu greșesc. Acolo este muntele Condor, care cum ar fi o frontieră vizuală între Argentina și Chile. Deci după muntele ăla deja este Chile. Iar în partea cealaltă avem începutul canalului Beagle, cel care să ne direcționeze pe noi spre Antarctida, spre destinația expediției noastre. Parcul Național Terra del Fuego a fost înființat în 1960 în munții Anzi pentru a proteja flora și fauna exotică patagoniană. Astăzi se întinde pe o suprafață de mai mult de 63.000 de hectare. Natura în Argentina este cu totul deosebită. Pădurile de aici sunt cu adevărat dramatice și oglindesc caracterul locului. E o natură fantastică aici în locurile astea. E o natură primitivă. Primii copaci, primele locuri, primele impresii, să zic așa. Chiar copacii din spatele meu, dacă să fie noapte, ai impresia că ești într-un film de groază, nu într-o pădure normală. Din cauza umidității, din cauza condițiilor climaterice, a vânturilor, copacii ăștia cresc pe văi, în mare parte, și cresc, uite așa cum îi vedeți, foarte înalt și foarte specifici. Iată, băieți, vedeți, aceste plante epifite, deci sunt niște paraziți care cresc pe tulpinile altor copaci. Majoritatea pădurilor sunt atacate de un parazit numit barbă de bătrân. E ca un mușchi ce acoperă întregul copac și atârnă de pe crengi ca barba albă a unui bătrânel. Cum vedeți aici, apa e deja în față. Suntem în niște mlaștini și peisajul din jur e ca de mlaștină. Ai impresia că apar niște troli deși din povestea acolo. La fel, copacii care cresc pe înălțimi au o formă aparte. Din cauza vânturilor cumplite de aici, sunt aerodinamici, adică făcuți să opună cât mai puțină rezistență vânturilor.
Aici pare să fie un baraj făcut de castori. Eu aș zice că, bine, în general în Argentina e problemă cu castorii și chiar e o problemă la nivel național. Se discută despre aceasta că sunt foarte mulți aici și chiar aduc daune naturii, dar în cazul dat aici eu nu văd urmele lor, că în mod normal trebuie să fie roși așa ca creioanele. Castorii s-au mulțit peste măsură în Țara de Foc, devastând păduri vechi de 150 de ani și cu o suprafață ca 2 orașe Buenos Aires. Sunt o specie relativ nouă pentru Argentina, fiind aduși din Canada cu 70 de ani. Autoritățile speră să scape de 100.000 de exemplare în următorii 15-20 de ani, cu ajutorul capcanelor și a vânătorilor. Ți-am zis. Vezi, aici avem urmele incontestabile a lucrului unui castor, dar cred că care nu a avut suficientă insistență și răbdare, voință de caracter ca să-l dea copacul ăsta jos. Și totuși natura și-a luat, l-a ajutat să rămână în picioare acest copac. Castorii, de fapt, sunt problema ecologică numărul 1 de aici. Ei distrug la maxim pădurea și oamenii sunt încurajați să raporteze orice castor văzut, pentru a putea fi prins. Minereurile de aur găsite în 1879 în râurile din sud au provocat o migrare masivă a localnicilor din Argentina și Chile. Conflictele sângeroase cu băștinașii însă au fost greu de evitat. Asta e renumitul tren de aici, din Terra del Fuego, care ducea pe prizonierii care munceau aici la dobândirea minereului aici, care era soarea în direcția aia și minereul de aici. Deci în fiecare zi, cu 100 de ani, trenul ăsta făcea drumul încolo și înapoi. Apa nu e foarte rece. Dacă să fii foarte insistentă, cred că poate făcut și o baie scurtă. Suntem la un pas de primul contact cu Oceanul de Sud. Salut, Oceane! O, apa e perfectă! Apa are o magie specială. Ea e un fel de ca un flash. Ea foarte bine păstrează și primește informația și atunci schimbul ăsta energetic informațional între noi și globul ăsta pământesc, noi toți suntem o picătură mare de apă, noi oameni, fiecare din noi. Ne obște energia asta din parc, energia apei, o puritate, dar foarte mult pare a fi energia munților din Carpați. Ne simțim ca acasă, foarte bine, suntem bine primiți pe continent. Și atunci când noi conștientizăm că suntem o părticică mică a unui puternic mare și imens, devenim și noi puțin mai puternici. Avem și satelit. Gata, merge. Te-ai conectat? Da, m-am conectat, avem rețea full, deci... Și prima testare a... Da. Am trimis și eu un mesaj să văd soției, dacă îmi răspunde. Nu funcționează, s-a stricat, nu am acoperire suficient. Venga la mirar aquí! Deseori cele mai frumoase amintirile ai atunci când ieși neplanificat de pe traseul care îl ai, ceea ce am făcut noi acum. Am ajuns într-o locație care o vedeți aici în spate, este un lac împrejmuit de niște coline, munți la orizont și aici este un camping cu fel de lucruri sau sculpturi în metal și în lemn făcute de un proprietar acestei locații, care e jos, chiar aici jos se află și el ne-a zis că acum 2 zile în urmă, de la el de aici a plecat o familie de români, așa că românii sunt peste tot în lume. România! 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 Viva România! Viva România! Pater noster! Lacul glaciar Cami, înconjurat de munții înzăpeziți și pădurile verzi, este proprietatea 2 state, Argentina și Chile. Este locul cel mai turistic din Ushuaia, un fel de must-see pentru turiștii care ajung aici.
Ce tare! La prima vedere nu trăiesc în nicio opulență. Nu sunt îmbrăcate în haine de firmă, nouă mașini luxoase, dar se bucură pentru orice moment. Cred că astea poate sunt valorile adevărate pe care noi le ignorăm acasă și ne axăm pe niște lucruri care nu au, cred că, o importanță atât de mare. Aici am dat de o familie ce administrează un camping și care a fost foarte bună cu noi. Am vorbit în limba română și ei în spaniolă, dar ne-am înțeles de minune, foarte multe cuvinte fiind asemănătoare. Mulțumim romanilor! Poco viento. Gracias. Multo viento. Multo bien, no. Poco viento para que no se mueva el barco. Am vorbit despre viață, copii, natură, însă toate discuțiile se rezumau la una. Clima se schimbă și ei sunt speriați. 6 and 10 degrees. Călduri de 25 de grade nu au fost niciodată pe meleagurile astea. It's not normal, No, normal. 5, 6, 10 days around the year. No. It's about ecology. Nu am întâlnit pe nimeni care să nege schimbările climaterice. 20-30 years ago, it was like this as well? No. It was cold. Sí, gracias. 3 years antes, this truenos, rayos, increíble. No es normal. Pășuni, pădure, iarbă verde. Cât vezi cu ochii doar floră și faună și lame guanaco. Sunt un fel de șef pe aici. Le-am întâlnit peste tot. Zici că era Discovery Channel pe viu. Animalele guanaca, care sunt un soi de lama, și ele sunt semi-domestice, adică sunt în libertate, dar oricum sunt la proprietatea cuiva. Și dacă se mai întâmplă că mor unele din ele sunt scoase în afara teritoriului și vulturii sau păsările vânătoare pot să se servească din ele. Impresionant totuși a fost drumul pe care l-am parcurs până la epavă. Toată flora și fauna care poți să o observi în parcursul acestor 80 de kilometri, cred că nu poți să o vezi nicăieri în lume, sau cel puțin în țările în care am fost eu, nu am reușit să văd atâtea lucruri pe un drum atât de scurt. Drumul spre ocean ne-a dus și la epava Desdemona. Neajutorată, ruginită, eșuată complet pe o plajă din Patagonia. Trist final pentru o barcă frumoasă. Dar asta e viața. Nu toate bărcile ajung în portul lor. So many crime. On the boat? In the boat. Inside the boat. It's coming from Ushuaia. Yes. People inside Ushuaia kill the other people. Okay. On return, on black. It's for money. Lot of money. Tierra del Fuego. People talk. Big money. Okay. Romania is a little bit scary. Fără pregătiri și fără un noroc bun, pățești ca colegii noștri mai puțin norocoși. Lumea vine aici să o privească, să facă picnicuri, să facă poze și așa mai departe. Deci e un experiment, dacă vreți, sau un model cum o nereușită poate fi transformată într-o victorie într-un final. Refluxul care a năvălit peste noi cu o viteză nebună ne-a alungat de pe plajă. Și noi am găsit refugiu la casa unui localnic. Miguel y Silvia. Miguel, fost inginer de barcă. Acum administrează un camping mic și trăiește cu soția Silvia tot anul pe malul Oceanului Atlantic. ¿Cómo? Can you eat something? Comida. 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 Pescado.
Pescado? Sí, pescado. Silvia și Miguel au fost atât de buni că ne-au gătit nouă, la niște străini din ale lor, pește la grătar și salată. Extraordinar. Probabil că azi dimineața el era încă în viu și se plimba prin apele acestea și acum deja aici e în farfurie. Poftă mare! Nu e restaurant, e o masă simplă afară, dar face toate stelele Michelin din lume. Viața poate fi simplă și adevărată în orice colț al lumii. Yeah. Give fuck. Honest brand. Bread. That's the best, man. We know it. Yeah. I got the big one. Drumul înapoi spre bărcuța noastră din Ushuaia a fost călăuzit de o lună plină și bună cu marinare la început de cale. O lună care trebuie să ne aducă ape bune și vânturi calme. E ultima zi pe uscat. Astăzi noapte pornim la drum. Suntem pe barca noastră și în câteva secunde pornim spre marea aventură. Am semnat și zic că scrie un număr de telefon în caz de ceva. Asta înseamnă că atunci când trebuie să-l sune pe cineva și să zică, uite, persoana nu mai este. Toată lumea se teme. Dacă cineva spune că a fost întreg și nu era frică, el o să minte. Sponsorul general a priori Wine.